domnul Ion Bledea a fost la combinatul de prelucrare a lemnului tâmplar de întreținere. Și între lucrările de tâmplar de întreținere executa cu sau fără știrea șefului sculpturi, observând și șeful direct și șefii mai mari că realizează sculpturi de valoare, mai aveam nevoie pentru protocoale, pentru șef și așa mai departe, l-am solicitat să execute mai multe sculpturi. La un moment dat, nu s-a înțeles cu șeful direct. Și atunci a venit și să-mi spună treaba asta, i-am spus șefului de fabrică, în atelierul în care lucrează Ion Bledea, să aibă cheie și pentru schimbul 2 și pentru schimbul 3, să lucreze când are putere de creație și putere de muncă, pentru că știu ce înseamnă o muncă și un moment de creație artistică. Asta un aspect. Al doilea aspect. Vreau să spun cu această ocazie că Ion Bledea își făcea singur toate sculele. Deci nu cumpăra de la magazine, eu știu ce, Dălță sau Ferestrai și așa mai departe. Și le executa singur. Avea și acest talent de a-și executa singur sculele. Pentru sculpturile din lemn e nevoie de material lemnos de valoare, de nuc, de tei, de stejar și așa mai departe. În combinat exista o fabrică de placa și furniri estetice, se aprovizionau bușteni și capetele de la rădăcină sau cu defecte se puneau la o parte. Ion Bledea mergea și le depista și le folosea în combinat sau în afara combinatului. Multe le ducea la domnul doctor Hanțuță acasă, cu remorcă. Am vrut să fac această comparație de unde a pornit față de unde a ajuns la ora actuală ca valoare artistică de talie nu numai locală, nici națională, talie internațională, poate chiar mondială. Din discuțiile care le aveam pe parcurs cu domnul Bledea, am aflat că are lucrări la foarte înalte personalități în colecții de talie mondială. Așa încât vreau să subliniez acest lucru, că merită din partea sighetenilor, din partea Asociației Sig Art și a celorlalți cetățeni din Sighet o apreciere deosebită. Îi dorem în continuare succes și multă putere de creație.